scrieți numele copilului. Fiți atenți, nu scrieți numele mai multor copii. Acest desen animat este doar despre un singur copil. De asemenea, selectăm caracteristicile distinctive ale copilului, cum ar fi tonul pielii, culoarea ochilor, tipul coafurii și culoarea părului. Și iată magia! Pe ultimul ecran vedem prima scenă din desenul nostru animat. După plată, în decurs de 20 de minute până la câteva ore, veți primi videoclipul pe e-mail. Folosiți codul promoțional Mihaela pentru reducere. Descărcați videoclipul pe telefon sau încărcați-l pe TV. Efectul wow este garantat. Dezvoltarea imaginației copilului și amintiri calde pentru toată viața. Copilului îi se dezvoltă imaginația. Și de asemenea, acestea sunt amintiri calde și o poveste excelentă pentru noapte bună.